Lasă lucrul, că dacă i-a găsit... Lasă, robosește, mă. Nu contează, dar lucrul cu el acolo. Asta ai vrut să intri, nu? Asta? Ce, mă? Hai să dau târdeaie. Nu-i da, nu-l forța. Ăla-i mic, mă, Nu-l forța, e bun că e lung, mă. Nu-l forța, lasă-l așa. Tu unde te-ai dus? În Povești la oamenii ăia? În Povești ai fost la oamenii ăia? Au fost afară. L-am luat acum. Ușor, ușor. Hai încoace cu el. Să nu mă bag după el acolo. Bă, mă bag după el, ține telefonul, mă. Nu te băga, rău. Aline, lasă că nu e obosit, Aline. Nu te baga că e obosit, că nu e obosit. Mă duc în apă până lângă el. Până două monturi are în el. Băi, două monturi, apa mică, să știi că mare să duce. Bă, cum se ține aparatul ăsta să filmezi, mă? Hai, mai ești. E apa mică și simte malul, mă, să duce. Să nu mă duc mai aproape de el. E la o taie. Nu te duce mai încolo, ca păi. Aia vreau. Da, asta e cazul. Nu ridica sus, nu ridica sus. Wow! Uai, ce monstru! Bă, ce monstru! Ba, pula mea! Bă, eu nu știu dacă m-a filmat pe mine sau pe el. Așa Pe se el, ține. Hă? Să facem pauză, să ne lăudăm că l-am prins noi. Să-l poți ține, îl poți ține, dă-l dracu. Cum să nu-l pot Ce ține? dracu faci cu ăsta, mă? Ce e ăsta, mă? Fitofag. Fitofag. Da, sunt mai mari. În Belin am văzut cât piciorul meu. Da, pe ce am avut pe aia, că de nu le-am încercat toate. No, ia și fă în poză. Nu le-a găsat ce poză cu el. Fitofag. Nu așa fac pescarii, E nu? regulamentar, mă, i-a găsat pe acolo. Nu așa fac. Care are mare, facem Bă, poză. dar cui montura asta e întrebarea, că a mea nu-i. Bine ce-o fi. Aline, poate că ai păsit tu acolo. Fii atent, fii atent. Așa l-ai agățat. Ăsta a fost cu montură în el. Și l-ai agățat de Auzi ce montură. agățat era. Ăla nu scăpa. 5 de Ai când. văzut că ai nu? Ce? Fitofagul nu. Fitofagul nu plătești. Fitofagul are. Bă, mușcă, bag mâna în gură. Cum să muște, ăla? Ăsta e vegetarian, mă. Are până 10 kg. Are. Hai, fă poză. De ce? Că-ți filmezi? Nu mai mare ca tine, bă, perchea, că ai pus după minciou până în pulă. Noi cu 2 mincioci acasă. Ăla-i faci ham. Mai de-alea, nu, că așa, nu. Știi? Și lași în apă când te duci. Ai... Nu știu ce, cum asta e, o să mergi acasă. Poți să mergi acasă. Ai scos. Poți să mergi acasă. A scos 2 săptămâni mai viu aici și... Dacă nu-i faci ham și îl bagi în apă. Facem un găl aici, mă. Uite, ce